Salutare! Astăzi vreau să discutăm despre cum Cristian Chifoi, un mare influencer român, poate să fie atât un înger, cât și un demon. Dacă îți plac acest tip de videouri, un like, un subscribe mă ajută la algoritmul YouTube. Cristian Chifoi e urmărit de 51.200 de persoane pe Twitter, vedeți aici, și de 170.000 de persoane care sunt abonate la canalul lui pe YouTube. Și eu îl urmăresc pe Twitter, nu mă ascund față de voi, îi urmăresc uneori și videourile pe YouTube, îmi place de el, e amuzant, videouri despre gușteri, despre Stella Artois, despre cum ne-am săturat toți să bem Timișoreana, sunt pentru mine priceless. Și dacă am o zi proastă la job, efectiv mă ajută să mă mai detensionez. Mi-a urmărit, știu sigur, cel puțin 2 videouri de ale mele, Cristi. Mi-a și comentat la unul dintre ele. A postat și într-un video despre mine 1 minut. Eu care, ce sunt? Un nimeni în acest spațiu, un pulică și tot timpul a fost un domn și în comentariu și în ce a zis pe acel video. Nota 10+, jos pălăria Cristi. Postările lui despre Fed, despre politica lor, despre istoric, tot ce a fost în trecut, chestii macro, videourile unde a încercat să explice pe înțelesul tuturor, munca lui depusă, sunt după mine cele mai reușite videouri ale sale, sunt conținut top, astfel de conținut top, sper și eu să livrez pe canalul meu, studiind fundamentele, adopția monedelor și așa mai departe. În acest mic intro, deja v-ați prins, vi l-am prezentat pe îngerul Cristian Chifoi, cel care cu aura lui, cu informațiile transmise, vă ajută în acest spațiu. Dar, ca oricare dintre noi, Cristi are și el o latură mai întunecată, his dark side. Și efectiv, atunci, simt cum îmi pulsează venele, simt cum îmi crește tensiunea, când văd ce postează pe Twitter, cum devine dintr-o dată un moonboy, cum ridică targeturile, cum transmite atâtor oameni naivi, vrem nu vrem să recunoaștem, între 90 și 95%, eu sunt de părere că cei din spațiul cripto sunt doar niște naivi, niște lacomi, niște degenerați. Aș mai continua, dar o să iasă videoul mult prea lung. Cum, Cristi, să postezi, să dai reply acestui cont pe Twitter, să vă și arăt, unui Crypto Gems X în 13 mai. Acesta zicea că I can't wait for 1200, deci de-abia aștepta să ajungă EGL de la 1200 de dolari și Cristi să vină, să dea reply în acea zi 3100 de euro. Cum poți, Cristi, să postezi, să dai reply acelui cont și numai să insufli că EGL va ajunge la 3100 de euro, de dolari, nici nu mai contează moneda. Și să se uite atâtea persoane la tweet-ul tău, am făcut aici cu galben, 7008 persoane au citit acest reply al lui Cristi și efectiv aceste persoane se ia ca o certitudine sau șanse mari ca acest lucru să se și întâmple. Aici, acest video, această postare nu este despre GLD. Știți că nu sunt un mare fan, nu mi-am ascuns părerea, dar părerea mea este bazată pe cifre, pe date, nu că am eu ceva cu Beniamin. Putea Cristi aici să posteze asemenea targeturi pe orice monedă, Gala, AVAX, Matic, Phantom, Bitcoin, Nier, Protocol Ethereum, ați prins ideea, nici nu contează. Șansele de 6x din all-time high sunt 0. Nu contează că tragi nu știu ce Fibonacci, pus pe logaritmic și așa mai departe și zici, bro, uite dovada, ăsta e targetul. Știi bine și tu, Cristi, chiar ești băiat deștept. Sunt atâtea alte aspecte mult mai importante decât un Fibonacci simplu trasat pe un grafic. Câte monede sunt în circulație, care este și va fi market cap-ul, care este adopția, care sunt banii noi care vor intra în spațiul cripto, care este concurența monedei. Apar monedele în prezent ca ciupercile, o să apară în continuare și anul următor și așa mai departe. Banii care vor intra în spațiul cripto se va împărți la tot mai multe proiecte. Acesta este demonul Cristian Chifoi, cel care insuflă în mintea multora chestii nerealiste, care probabil majoritatea acum sunt deja cu calculatorul. Stai bro să calculezi. Cât mi-ar trebui ca să fac 100.000 de dolari la targetul acesta?
Păi am făcut eu deja calculele, va trebui 32,25 de GLD. Dan, 100 de mii. Hai fi serios, toți vrem milionari, lasă, 100 de mii pentru fraieri. Câți EGLD v-ar trebui vouă ca să faceți $1.000.000? Am făcut și calculul ăsta. 322 de EGLD ar însemna 1 milion cu targetul lui Cristi și pentru mulți dintre voi ar însemna demisia, Lambo, insule exotice, femei, viață bună, exact ce vedeți la televizor la toți influencerii voștri. Și acum mulți poate, da, n-am înțeles, dar nu, zine în dolari, câți bani trebuie să investim acum, acum în prezent, ca să facem milionul. Păi, am făcut și calculul ăsta. 11.914 de dolari, atâta vă costă în prezent, să luați 322 de GLD, la ce preț e acum. Mulți ar zice, ieftin ca braga, merită riscul. Și acum eu o să zic, asta îți mai lipsește, să mai ieși un credit, în caz că nu e banii ăștia. Ce mai contează niște risc în viața ta, când în 2 ani poți să fii milionar? Și după ceva vreme, ca să dreagă oarecum ce a scris sau doar ca să pare echilibrat, după ce stai și citești multe mesaje, apare și un reply al lui Cristi, în care parcă nici el nu mai crede în aberațiile susținute inițial, parcă îngerul din el realizează. Bro, să fim serioși. Când zboară porci acolo, va ajunge și EGLD. Și atunci o dă oarecum la întors. Hai să vă arăt și reply-ul, dar v-am zis, trebuie să citești multe reply-uri noi. Și hai să ne uităm ce a zis Cristi. Sincer, nici eu nu sunt nebun să aștept 3000. Îi răspundea unui alt user de pe Twitter. De la $1.000 încep să ies ușor. Dar uitați-vă câte persoane au mai citit acest tweet care a venit mult mai târziu după multe alte comentarii, 111, față de 7.008 persoane. Și vă dați seama, marea majoritate a oamenilor au rămas cu ideea $3.100, bro, Multiverse X, milionar, hai să cumpăr, să mă îmbogățesc. Am zis, poate să fie orice altă monedă. Nu mă interesează, v-am zis, orice. Nu va face 6x din all-time high. Poți să aibă adopția din Pix, adopția astronomică. Și marțieni efectiv să cumpere NFT-uri, să facă tranzacții pe acel chain și nu va ajunge acea monedă la 6x față de all-time high. Credeți-mă, e foarte greu. Analizați, studiați. Cum am zis, monede în circulație, concurență, inflație, câți bani o să intre în cripto, la cât se va împărți, deci o să fie partea aia din pizza, din bucățica aia de tort, se va împărți la tot mai multe monede în acest spațiu. Videole lui Cristi despre cum să mănânc doar orez, ca așa să mai pun niște bani deoparte, pentru mine n-au prea fost funny. Te rog eu, Cristi, revină la Gușteri, revină la Stella Artois, la Timișoreana, erau mult mai funny aceste videouri. Concluzia videoului ar fi că și eu și alții avem părțile noastre bune, părțile noastre rele. Ce vă rog eu să încercați să vă folosiți propriul vostru creier, să gândiți voi, să nu vă mai lăsați influențați de părțile mai întunecate, să zicem ale mele, ale lui Cristi sau oricui alt YouTuber, influencer pe care voi îl urmăriți. Dacă ți-a plăcut video-ul, ai stat până aici, eu zic că meriți și un subscribe și un like, e gratis, îți răpește doar o secundă din viață. Hai, apasă, fii curajos. Ne reauzim în următorul video.